Pentru că ne-a rămas puțin timp, să revenim la problemele politice din Republica Moldova. Ați pomenit numele lui Dodon, care a părăsit Partidul Comuniștilor dorind să deblocheze situația în privința alegerii șefului statului. Prin gesturile pe care le face el, este de presupus că, de fapt, Dodon a părăsit Partidul Comuniștilor pentru a se alătura, într-o formă sau alta, actualei puteri. Mai ales că pledează și el pentru alegerea șefului statului, deși toate termenele au expirat și, în mod normal, Parlamentul de mult ar fi trebuit să fie dizolvat și să fie organizate alegeri parlamentare anticipate. Cum vedeți dumneavoastră repoziționarea acestui personaj politic din care peste noapte s-a pomenit și cu o fracțiune parlamentară în Parlament? Un fel de grup, deocamdată nu e fracțiune. Combinația inițială a fost la îndemâna oricui. Dodon a încercat să o promoveze pe Zinaida Greceanu în funcție de președinte. Filat a fost cel care a făcut jocul împreună cu Dodon Bela pe la Bruxelles și pe aici. N-a ieșit paciența, dar Dodon oricum pretinde așa numită reformatare a guvernării. Prin urmare, o altă explicație decât intenția lui Dodon de a intra cumva în schemele politice, dar și financiare ale guvernării, nu poate să existe, pentru că era un personaj pe care eu îl agream și îl consideram un politician și un manager administrativ destul de promițător. Acum apare din ce în ce mai pronunțat ca un jucător la limită care caută să intre în cârdășie cu exponenții actualei guvernări cu orice preț. Ori că se teme de alegeri anticipate, că nu va lua decât 1%, ori că are interese pecuniare deosebite, ori că Plahotniuc sau Filat au cu ce să-l șantajeze, așa sau altfel, în condițiile în care cel puțin jumătate din societate, o serie întreagă de partide politice, de organizații neguvernamentale, de experți în drept constituțional, pur și simplu cetățenii Republicii Moldova, afirmă și protestează în legătură cu uzurparea puterii de stat, este evident că oricine ar fi ales șef al statului, acesta nu va fi recunoscut de către o bună parte a populației Republicii Moldova. O eventuală alegere a șefului statului ar provoca o criză politică și mai mare, iar alegerile parlamentare anticipate oricum sunt iminente. Prin urmare, eu cred că este o imprudență din partea domnului Dodon. Ar fi foarte interesant să vedem și cum va reacționa domnia sa la intenția guvernului Filat de a face o ședință comună cu guvernul României la Iași. Spun acest lucru deoarece Dodon s-a afirmat cu o retorică prorusească destul de pronunțată, chiar o retorică antiromânească aș putea spune. A îmbrățișat teoria moldovinismului? Da, acum să vedem, în momentul în care deja am văzut astăzi declarația Partidului Social Democrat foarte violentă împotriva acestei inițiative, ar fi de așteptat și reacții similare din partea comuniștilor, poate și altcuiva, să vedem dacă Dodon, care se plasează pe retorica antiromânească și prorusească, se va simți în continuare confortabil să facă jocul comun, hora comună cu ceilalți trei.